De exemplu, ei acum am înțeles, pe cheltuiala la lor vin și repară, da? Da. Peste 3 luni vor sări iar, Nu. ca să ne înțelegem. Perioada de garanție a acestor lucrări este de 1 an de zile. Mă rog, peste 3 luni, 4 luni vor sări iar. Iar le vor repara pe banii lor, peste 3 luni vor sări iar. Adică s-a văzut clar că își bat joc de Am lucrări. solicitat celor de la Direcția Tehnică de la Primărie să ia foarte multe carote, așa se numesc, Da, asta. probele respective, și să le ducă la un laborator, dar la alt laborator față de cel de anul trecut, pentru a vedea exact care este calitatea materialului respectiv. Și dacă calitatea este proastă, reziliați contractul cu Micatis? Nu le vor reface pe propria cheltuială până când vor fi bune. Rezilierea contractului cu societatea Micatis, în momentul de față, va conduce la lipsa posibilității de asfaltare și reparația străzilor din municipiul Brăila. Momentan ei sunt cei care au câștigat acest contract, au obligații să-l facă și dacă nu își vor respecta contractul, vor plăti penalități și vor repara pe propria cheltuială până când lucrările vor fi bune. Nu vă gândiți că ei pe asta mizează, pe faptul că dumneavoastră nu veți putea în curând să reasfaltați dacă ei... Ba da, aici mai este un subiect și vreau să vă spun că primele 9 utilaje, proprietatea primăriei municipiului Brăila, au ajuns la Supagele. Urmează ca în perioada următoare, în maxim 2 săptămâni de zile, să ne vină și ultimul dintre utilaje. Mai organizăm încă o dată concursurile pentru muncitori și pentru inginer care are experiență în drumuri, deoarece la ultimul concurs am constatat că pentru inginer nu s-a înscris nimeni. Iar la muncitori mai avem, asfaltatori, mai avem 3 posturi vacante. Supagele lucrează în momentul de față la caietul de sarcini pentru a lansa licitația necesară achiziției de material pentru asfaltare, inclusiv borduri de dimensiune mică și mare, astfel încât să avem propria divizie de asfaltare anul acesta funcțională. Eu estimez că după finalizarea procedurii de licitație pentru mixtura asfaltică, vom putea intra cu propriile utilaje care sunt noi, sunt în garanție, la o calitate foarte bună.